apel la QTC-ul ăla nostru din Bistrița, mai ascultăm atât, altceva nimic. Bine, din nou la tine, Daniel Igreco, 5 Papa Delta Whisky. Mă, eu lucrez așa cu Chebul TS537. Vezi că este Yankee Romeo 8 Bravo Alpha în frecvență. Da, hai să vedem. Yankee Romeo 8 Bravo Alpha. 599. Ai dai Costi și tu imediat. 599 la Bistrița. Da, 8 Romeo Bravo Alpha, ai microfonul. Yankee Romeo Bravo Alpha. Costel, ce ai să acceptat puțin. Voi ce telegrafii sunteți? O BND de drum. Eu rețin de supără-mă. Așteaptă să cupleze finalul. Am zis, dar băieții nu înțeleg ce spune omul acolo, Costel. Ce mai faci, mâine neadincă? Cu scuze, bă, nu știu, nu zi mai zi nimic. I-a zis că maică mai are 88 de ani și o las toți de aici pentru ea. Că mai se vorbeau băieții aici, că ba, nu e bine, ba. Lasă-mă în pace, deci când sunt chemat să mă duc acolo și vă las în pace. Așa e mâine neadincă. Ok, Ion. Băi, iar nu te mai lua după toți ăștia cu modulația, că ți-ai băgat în cârc cu ei. O să te critique, într-adevăr, ai avut momente în care a mers nasul, s-a intrat radiofrecvența, auto-oscilat. Dar după aia te ascultai de mai multe ori, nu interveni că eram ocupat aceea în care erai criticat, dar pe nedrept, și nu mai. E cârâiala ta, e mârâiala ta, ține-o acolo și să fii sănătos cu ea, cum am zis eu, și. Ok, Ioane. Băi, nu făcui nimica. Reușit să buzii paci prin 3 jumate în partea de jos acolo la digitale. Făcui expediția din Chatman, Zulu, când mai nu știu când. Cu scuze pentru băieți, nu eram eu aici în frecvență, am mai fost înainte, de fapt eu, că am fost primul aici, dar i-am lăsat pe ei să discute, în sfârșit am primit acolo și o registrare. Nu știu, nici eu nu vorbesc prea bine, în sfârșit, n-am toți dinți în gură, în sfârșit, asta este, nu? Nu știu cum să mai spun, da? Că am pițigăiat așa, dar asta este bănâia din căra. Ce mai contează? Îți mulțumesc, uite, că asta este. Uite, strigă la mine acolo, că vorbește prin WhatsApp cu alții, trebuie să fie aici atent, că sunt băieții plecați, ăștia mei, suntem toți plecați, da? Mai vorbea cineva, nu las pe maică mea pentru voi, Greco 7 CFD, Greco 9 de H, la recepție. Ok, Ioane, felicitări acolo. Toate bune, sănătate și ai grijă de mama. Și eu ți-am spus, am și eu ceva probleme aceea. Bine, numai bine, nu mai ți-o îmi cer scuze, am intervenit așa. Cine mai era? 5 Papa Delta Whisky pentru un control. Da, 5 Papa Delta și Visichi. Ok, Daniele, parcă a mai fost cineva. 8 Y, 8 Y. La hotel? Bă, dar vorbiți toți odată. Daniele, numai puțin, că-ți dau control imediat. Cine mai era? Y8 Charlie Juliet Yankee. Oh, Charlie, Giulietta și Yankee. Salut, Coane. Și mai era cineva? Yankee Oscar 2 Sierra Hotel. Mamă, Sierra și hotel. Bă, tată, dar multă lume aceea. Îmi cer scuze, eu m-am băgat și nu știam câtă lume e aceea. Toată lumea vine peste 5-9, mai precis runda viitoare. Y5 Papa Delta Whisky 7 CFD. Y7 CFD, Y5 Papa Delta Whisky, bună seara, 5-9 plus, în condiții foarte bune la Bistrița. Dați-mi un control, vă rog. Ia mai și două vorbe. Y7 CFD, Y5 Papa Delta Whisky, vă ascultă. Da, ok, Daniele, 25 de decibel la Creva, Roger. Roger, mulțumesc, microfonul înapoi la dumneata. Nu, la mine la 8 CY. Da, e unul care fluiere cu 59 plus 20, dincă de salut, aici în nordul țării la Câmpul Lung, foarte